Astăzi am fost întrebat de cineva unde sunt resursele Ucrainei. Cele mai importante resurse ale Ucrainei sunt credința în libertate și adevăr. Sunt sacrificiul și eroismul cu care luptă de 577 de zile cu forța răului copleșitoare. Încrederea că într-o zi acest imperiu a răului va fi dat afară din Ucraina, că bravii soldați ucraineni se vor întoarce la căminele și familiile lor pe care le-au apărat de criminali și violatori. Acestea sunt principalele resurse ale Ucrainei, cele pe care Putin și le-ar dori atât de tare pentru Rusia, dar pe care nu le are. Apoi, urmează negreșit curajoasele forțe armate ucrainene, dotate din ce în ce mai bine cu armament de ultimă generație. Această armată o găsiți luptând eroic pentru eliberarea teritoriului național pe un front de peste 1000 de kilometri. În spatele poporului și armatei ucrainene stau țările din întreaga lume liberă care nu doar privesc cu admirație, ci și ajută substanțial Ucraina pentru a izbândi. Acestea sunt resursele Ucrainei. Departamentul American al Apărării a anunțat un nou pachet de asistență în materie de securitate pe data de 21 septembrie, oferind Ucrainei echipamente militare în valoare de peste 325 de milioane de dolari. Pachetul include rachete AIM-9M pentru apărare aeriană, muniție suplimentară pentru sistemele HIMARS, sisteme de apărare aeriană Avenger, mitraliere antidrone, cartușe de artilerie de 155 și 105 mm, inclusiv muniții convenționale îmbunătățite cu dublu scop, rachete cu lansare tubulară, urmărite optic, ghidate prin sârmă, TOW, rachete Javelin și sisteme antiblindaj AT-4, peste 3 milioane de cartușe de muniții pentru arme de calibru mic, vehicule tactice ușoare, muniții de demolare pentru depășirea obstacolelor, echipamente de întreținere și alte echipamente de teren. Se pare că SUA vor furniza Ucrainei în curând sisteme de rachete tactice cu rază lungă de acțiune ATACMS. 4 oficiali nenumiți ai guvernului american au declarat pentru NBC News, într-un articol publicat pe 22 septembrie, că președintele american Joe Biden i-a spus președintelui ucrainean Volodymyr Zelensky că SUA vor furniza Ucrainei un număr mic de rachete cu rază lungă de acțiune. Câteva persoane anonime familiare cu deliberările în desfășurare asupra ATACMS au mai spus pentru Washington Post că administrația Biden intenționează să ofere Ucrainei o versiune ATACMS înarmată cu bombe de dispersie mai degrabă decât un singur focos unitar. Washington Post a raportat că ATACMS au o rază de acțiune de până la 190 de mile, adică peste 300 de kilometri, în funcție de versiune și ar putea permite Ucrainei să lovească poziții militare rusești mult în spatele frontului. Ziua 577 a războiului din Ucraina. Forțele ucrainene au efectuat lovituri cu drone și rachete de croazieră asupra Crimeei ocupate și au afectat în mod semnificativ sediul comandamentului flotei ruse de la Marea Neagră, BSF, din Sevastopol pe data de 22 septembrie. Centrul de comunicații strategice al forțelor armate ucrainene, Stratcom, a declarat că forțele ucrainene au lansat lovituri cu succes la sediul comandamentului BSF rus din Sevastopol, Crimea, pe data de 22 septembrie. Surse ruse au susținut că forțele ucrainene au folosit rachete de croazieră Storm Shadow pentru a desfășura lovitura, iar imaginile de pe rețelele de socializare ale sediului indică că deteriorarea semnificativă a clădirii a fost produsă de acestea. Alte surse susțin că loviturile ar fi fost efectuate cu rachete HIMARS cu rază lungă de acțiune ATACMS, care ar fi ajuns discret în Ucraina în luna septembrie. Dacă până în acest moment ai găsit informații utile în material, contribuie cu un like și cu o distribuire a acestui videoclip pentru a ajunge la cât mai multă lume.
Ministerul rus al apărării a susținut că apărarea antiaeriană rusă a doborât 5 rachete ucrainene și a recunoscut că lovitura ucraineană a deteriorat o clădire a cartierului general al comandamentului BSF. Surse ruse au susținut că forțele ucrainene au lansat o lovitură cu drone înaintea loviturii cu rachete, iar Ministerul Apărării rusesc a susținut că apărarea antiaeriană rusă a doborât 2 drone ucrainene pe coasta de vest a Crimeei în dimineața zilei de 22 septembrie. General-locotenentul Mykola Oleșciuc le-a mulțumit piloților ucraineni atunci când au prezentat imaginile loviturii. Purtătorul de cuvânt al Comandamentului Operațional de Sud al Ucrainei, capitanul de prim rang Natalia Humeniuk, a declarat că forțele ucrainene vor lovi mai multe ținte militare rusești în Crimea în viitor. Secretarul Consiliului Național de Securitate și Apărare al Ucrainei, Oleksei Danilov, a declarat că forțele ucrainene vor continua să lovească Sevastopolul și că basful rus ar trebui să-și distrugă propriile nave pentru a evita alte lovituri ucrainene. Spațiul informațional rusesc și-a concentrat atenția asupra loviturilor ucrainene de la Sevastopol din 22 septembrie. Un blogger militar rus s-a plâns de incapacitatea autorităților ruse de a controla răspândirea informațiilor ucrainene despre consecințele loviturii, iar alți bloggeri militari au criticat autoritățile ruse și pe cele militare pentru că nu au ripostat suficient. Un alt blogger rus a susținut că astfel de lovituri ucrainene în Crimea sunt așteptate, deoarece Ucraina și partenerii săi occidentali consideră Crimea drept teritoriu ucrainean. Mai mulți bloggeri militari ruși au susținut că partenerii occidentali au ajutat forțele ucrainene să vizeze cartierul general al comandamentului BSF. Forțele ucrainene au înaintat la sud de Bahmut și au avansat în vestul regiunii Zaporojie pe data de 22 septembrie. Imaginile geolocalizate publicate pe 22 septembrie indică faptul că forțele ucrainene au avansat la sud-est de Klishchiivka, 7 km sud-vest de Bahmut. Un blogger afiliat la Kremlin a susținut că forțele ucrainene au avansat ușor la nord de Novoprokopivka și se află în prezent aproximativ la 800 de metri distanță de periferia așezării, o afirmație care corespunde în general cu evaluarea Institutului pentru Studiul Războiului cu privire la cea mai apropiată unitate a contraofensivei ucrainene față de așezare. Statul major ucrainean a raportat că forțele ucrainene au continuat să desfășoare operațiuni ofensive în direcția Melitopol, oblastul Zaporojie, și acțiuni ofensive în direcția Bahmut, epuizând și provocând pierderi forțelor rusești de-a lungul întregului front. În ceea ce urmează vă prezint un slide cu evoluția de ieri a celor mai importante fronturi din Ucraina. Hărțile sunt creația Institutului pentru Studiul Războiului. Pentru mai multe informații, accesați linkurile din comentarii. Mulțumesc pentru vizionare. Dacă vrei să susții acest canal, abonează-te la Animatura. Apreciez mult asta.